Bună dimineața tuturor! Am primit rugămintea, ca să nu spun sarcina, să conduc aceste lucrări. Sigur, sunt extrem de onorat. Poate că criteriul este că sunt printre cei din sală care îl cunosc cel mai de mult pe domnul profesor și cred că o să apreciez calitatea de cetățean de onoare. Mi-aduc aminte în urmă cu în 1972, cât înseamnă 51 de ani, fost o întâlnire aici la Măgurele, organizată de profesorul Ursu, în care se discuta planul viitorului oraș Măgurele. Atunci nu era oraș. Da. Erau prezentate institutele, locul turn, locuințele. Domnul profesor Iovis Proaspăt, decan al Facultății de Fizică, era extrem de activ, nu mai mult la partea de social, partea de locuințe. Era extrem de... îl forța pe profesorul Ursu să spune toate detaliile, cum sunt blocurile, unde sunt magazinele, cum e complexul. Deci, domnul profesor s-a implicat ca cetățean al Măgărului încă de acum 50 de ani. Și de atunci și până acum nu există să stai de vorba cu dânsul, să nu discute despre orașul Măgurele. Deci este un adevărat cetățean al, nu numai după cartea de identitate, după buletin, dar și după preocupări. Partea de cetățean de onoare, cred că nu trebuie să mai spun, toți de aici îl cunoaștem. Tot, cum vă spuneam, în 1972 a devenit decan al Facultății de Fizică și printre studenți a fost un entuziasm fantastic. Venise cu o deschidere și cu o comportare, sigur, anii petrecuți în America s-au văzut, era foarte apropiat de studenți, păi ne-am mutat cu toții în camioane, știu că toată vara ne-am mutat Facultatea Fizică, laboratorul dânsului de la Institutul de Fizică al Academiei, care se mutase aici. A fost, cred că generația noastră, mai am colegi aici, ne aducem aminte de balul din 1974, în care noua clădire a Facultății de Fizică, domnul profesor a fost anfitrion al acelui eveniment care a fost o noutate pentru studenții Facultății de Fizică și atmosfera, în general, în Facultatea de Fizică a fost extrem de destinsă și extrem de modernă, să spunem. Apoi, sigur, contribuția științifică a domeniei sale nu mai trebuie să o trec în amănunt. În revistă aici a publicat împreună cu academicianul Bădărău cred că 3 volume de plasmă, de descărcări în gaze, care au constituit manualele noastre, ținute și cursul de plasmă, care era extrem de atractiv, prezentat de profesorul Ioan Iovis Popescu, dar vorbim de lucrările științifice, depusul anul a avut lucrări științifice remarcabile, a devenit membru al Academiei Române în 1974, domnule profesor, erați tânăr atunci, și acum sunteți tânăr, dar atunci erați mai tânăr. Păi a fost membru prim al Academiei, președinte al secției de fizică al Academiei Române, după ce a fost decan, a devenit rector Universității București. Deci,
titlul de onoare se potrivește extraordinar de bine. E implicat în viața socială, e implicat în politica științei, rezultate remarcabile în știință, deci cred că orașul Măgurele se poate mândri că este cetățean și este cetățean de onoare al orașului Măgurele și eu felicit Consiliul Local pentru această decizie. Urmează câteva luări de cuvânt. Îl rog pe domnul academician Voicu Lupei, președintele secției de științe fizice a Academiei Române, să spună și dânsul câteva cuvinte, mai ales că probabil știe mai de mult pe domnul profesor decât îl știu eu. Cred că nu aș avea multe lucruri esențiale de spus despre domnul academician Ioan Iovițu Popescu. Domnul academician Sanfir a vorbit despre activitatea domniei sale ca profesor și ca om de știință. Din cauza aceasta eu nu voi repeta, pentru că nu pot spune altceva decât a spus dânsul. Și în esență, lucrurile acestea nu trebuie să le tot repetăm, pentru că sunt evidente. Din partea mea și din partea secției, dorim să îi urăm domnului profesor Ioan Iovițu Popescu sănătate, viață lungă, să se bucure cât mai mult de onorurile acestui titlu. Mulțumesc! Dintre prieteni, miile de prieteni a domnului profesor Ioan Iovițu Popescu este doamna profesor Victoria Pauti, care este extrem de activă în dialogul cu domnul profesor. Eu urmăresc pe e-mail, pe dânsul mai ne împărtășește din schimburile de idei cu dumneavoastră. Venită de la New York, special pentru acest eveniment și precis are să ne împărtășească impresii despre domnul profesor. Stimate domnule primar Narcis Constantin, stimate domnule academician Nicolae Victor Zampir, onorată audiență elită a orașului Măgurele, eu sunt dr. Victoria Plavetti și predau fizică la Manhattan College din New York. Până în 1996 mă chema Victoria Blăvițiu și am absolvit secția de fizică tehnologică a Facultății de Fizică din acest extraordinar oraș. Și aici mi-au rămas rădăcinile, iar din cele mai adânci mă leagă de Denisa Iovițiu și Tiberiu Popescu. De doamna Denisa, care în toamna lui 1974 m-a luat de mână și m-a dus la laboratorul ei, unde m-a prezentat lui Carl Collins. Atunci am citit pentru prima dată articolul lor de premiul Nobel, Multiphoton Excitation and Ionization of Atomic Cesium with Tunable Dye Laser, by Denisa Popescu, Collins, Johnson, Iovis Popescu și publicată în 1973 pentru prima dată și în martie 1974. De suportul prețios ai lui Iovițiu la teza mea de masterat laser cu helium neon din 1979. The last but not the least lui Tiberiu Popescu pentru cursul și practica de programare în 1976. Calde urări de sănătate și admirație din partea profesorului universitar dr. Teodor Damian al Cenacului Mihai Eminescu din Mica România a Comunității din New York și membrii familiei mele. La
limita timpului pe care îl am acum la dispoziție, vă prezint câteva poze făcute de mine în Dallas anul trecut. Am fost să vizitez laboratoarele de la Universitatea din Dallas. Se văd? Aceasta este intrarea la Universitatea din Texas, la Dallas. Următoarea poză este intrarea la laborator, iar aceasta este poza în care, în partea stângă, se vede intrarea în laboratorul Denisei. Vă mulțumesc foarte mult și vă felicit pentru că i-ați acordat acest merit, domnule profesor Iovici, academician Iovici Popescu. Vă mulțumesc! Le mulțumim, doamna profesor, nu s-a făcut de mulțumim. Văd că pe colegul meu, domnul Gheorghe Cătinescu, care în fiecare aniversare a domnului profesor a prezentat realizările dânsului și nu s-a cunoscut în rezervă. Noi, din generația noastră și din multe alte generații, dar pentru noi, a fost catargul după care ne orientam. Eram tineri, entuziaști și chiar uneori depășeam limitele regulilor ale acelor vremuri și am fost în situații în care, de limită, care domnul profesor ne-a înțeles foarte bine și tot timpul ne-a susținut. Cea extraordinar, domnul profesor Ioniță Popescu, are perspective. Deci este un om care gândește dincolo de 2 ani, de 5 ani, dincolo de 100 de ani. Și asta am învățat încet, încet de la dumnealui și noi, că trebuie să ne gândim la ceea ce se va întâmpla peste mulți, mulți ani. În felul ăsta, când dumnealui, împreună cu generația dumnealui, a configurat platforma Măgurele, noi nu vedeam încotro vom merge și nu vedeam cum platforma Măgurele o să devină un centru atât de puternic și să se integreze atât de bine, de mult cu comunitatea locală Măgurele. Unde a muncit, a trăit mai mult, cea mai mare parte a vieții sale, profesor Ioan Iovici, în Măgurele. Are 90 de ani, da? Peste 50 de ani i-a petrecut aici. Se vede Ioan Iovici Popescu în comunitatea orașului Măgurele? Da. Putem vorbi cu domnul preot, putem vorbi cu domnul primar. Domnul profesor Ioan Iovici Popescu și-a pus amprenta spirituală pe spiritualitatea orașului Măgurele și pe întreaga comunitate. Aici a creat, aici continuă să creeze și e o mare bucurie pentru mine să văd că acum, la 91 de ani, practic, se bucură de această apreciere a comunității, care dumnealui a dat atât de mult și cumva primește această apreciere despre care știu sigur că se bucură. Deci să-l felicităm și în continuare, cum am spus și la discursul Academiei, când am primit 90 de ani, mă uit ca unul de 70 la unul care peste 90. Și cel de peste 90 este mai activ, mai puternic, mai prezent decât cel de 70. Deci este un mare exemplu și comunitatea noastră din Măgurele trebuie să fie fericită că are un astfel de om în sânul ei. Mulțumesc! Mulțumesc, domnule profesor! Mulțumim! Domnule profesor, dacă aveți să ne spuneți, să ne dați câteva sfaturi prietenești, totdeauna ne-ați considerat prietenii dumneavoastră
Iubite domnule primar Narcis Constantin, iubite coleg academician Nicolae Zamfir, iubiți colegi antevorbitori, academician Voicu Lupei și profesori Victoria Plavetti, Gheorghe Dinescu și Maria Dinescu, onorată asistență. Trăiesc în mijlocul domniilor voastre de câteva zeci bune de ani. Dar parcă ieri am venit pe aceste meleaguri, în vara anului 1952. 1952, în luna de practică studențească la microscopul electronic Tesla, de la nou înființatul, în 1949, Institut de Fizică al marelui nostru profesor Horia Hulubei. Iată microscopul electronic Tesla din prima generație, produs în Ceoslovacia în 1950. Deci, acum pare piesă de muzeu, dar atunci era ultimul răhnet tehnic în cercetarea științifică. Cum spun, părea o bijuterie. A fost primii mei pași în cercetarea științifică de fizică, de microscopie electronică, sub conducerea primului meu șef în cercetarea tainilor naturii, regretatul profesor Nathan Croitoru. Exact în acea perioadă, cu microscop electronic de același tip, profesorul George Emil Palade făcea cercetări similare și a descoperit ribozomii în 1952. Același an, pentru care a luat premiul Nobel în 1974. Să nu rămâneți totuși cu impresia că acesta mi-a luat-o de puțin înainte. Nici vorbă. Eu eram în 1952 la momentul zero în cercetare, iar profesorul Palade era la apogeu. Conacul de Teleșan. Microscopul de mai sus era instalat în singura clădire de atunci a Institutului, în conacul de Teleșan de la Măgurele, fosta școală de fete a lui Ioan Slavici. Aveți istoria extraordinară a acestei clădiri și a acestei școli. O vedeți aici în două imagini vechi. Dar iată ce-a făcut Ghinea, primarul nostru Narcis Constantin. Conacul Oteteleșanu, același pe care vi l-am arătat cu câteva clipe înainte, de la Măgurele restaurat. Priviți și admirați-l. E un castel cu o sală, am auzit, care concurează cu aceea în care vă aflați dumneavoastră. Iată, nici eu n-am stat după mult timp trecuse de Nisa la Domnul și umblam cu aparatul de fotografiat la mine să mai pozez locurile pe unde veri întregi. Am stat cu Denisa la umbra acestei păduri și am făcut baie în acest lac, care acum este bazin, piscină. Și am notat în lung și în lat,
în lung circa 70 de metri, în lat circa 50. Extraordinare vești am petrecut cu Denisa pe malul acestei piscine. E poza făcută de mine în anul 2004. E ce părere ați? Același lac, pozat în anul 1863. Deci cu 100 de ani în urmă de când m-am întâlnit eu cu Denisa în 1963, adică de când ne-am căsătorit. Lacul de la Mădurele pe atunci era alimentat de izvoare naturale. Există multe date la în arhiva și biblioteca primăriei Măgurele despre istoria extraordinară a Măgurelelor. Și nu întâmplător, strada primăriei este strada Călugăreni, pentru că aici a trecut și a poposit să-și adune oastea, să placă planurile ultime înainte de bătălia de la Călugăreni. Dar toată țărâna pe care călcăm noi, aici, în țarina și în aria Măgurelelor, sunt pulbere din oasele. Țărâna este pulberea oaselor străbunilor noștri. Iată, deci, poza făcută de fotograful ceh Franz Dušek. Cum arăta? Ei bine, în 1863, Eminescu avea atunci 13 ani. De-abia începea să zboare geniul nepereche al poeziei românești. Iată și articolul pe internet de desubt. În timp ce Eminescu își scria poeziile lui nemuritoare, fotograful de mai sus, de origine cehă, Franz Dušek, ne-a lăsat imaginile Bucureștiului din acele vremuri. Prin toate aceste locuri istorice, pozate de Dušek, aveau să treacă abia peste 100 de ani în zilele noastre, când vom fi studenți și apoi locui pe Maria Rosetti 8-a și pe Tiselec 10 pașii Denisei și ai mei. Peste tot am călcat ce vedeți dumneavoastră îndată în următoarele câteva poze. Iată, podul Radu Vodă, cine nu a trecut pe acolo și pe la biserica mănăstirii Radu Vodă, iar noi, Denisa și cu mine, de sute de ori veneam de pe Kiselev, Caleptorii, pe Magheru, coboram pe axa nord-sud și ajungeam până aici, trecând de o parte și de alta, pe la magazine, pe la cumpărături. Iar aici făceam un popas, deseori mergeam la doamna Ani Surmelan, aceea care a lucrat cu Denisa și care a stat chiar la masă și în laboratorul și pe tematica
Denisei. Exact unde stă acum? Doamna Andreea Groza și cu Bogdan. Cu Bogdan Biță. Pe care eu îl consider ca și pe fiul meu, ca și pe Elena, care este în sală acum cu dumneavoastră. Când îi vedeți, să știți că ei sunt fiii mei, virtual, dar tot atât de reali ca și cei de sânge. Iată Biserica Sfântul Spiridon, pozată de același Dușec, în anii în care Eminescu își făcea poeziile, adică a doua jumătate a secolului XIX. Eu am locuit foarte aproape de această biserică, pe strada Șerban Vodă, 44, cu regretatul meu coleg, genial după mine, Franz Iosef, nu împăratul, așa îl chema pe colegul meu timișorean. Când eram tineri asistenți la vechea facultate de la statui, aici am locuit, pe Șerban Vodă 44, și zilnic treceam prin fața acestei biserici. Sfinte biserici, majestoase, sobră, unică în București și ea. Iată altă poza lui Dușec din vremea lui Eminescu. Podul Mogoșoare, Calea Victoriei, călcată împreună cu Denisa de mii de ori în drumul nostru dintre fostul IFB, Institutul de Fizică București, de pe Calea Victoriei 114, de aici și până la casa noastră în care am locuit cu Denisa 13 ani din Chisevef 10. Uneori mergeam noaptea, pentru că am zis și noapte când mergea totul, noi nu plecam de la institut. Statuia lui Mihai Viteazul, iată cum arăta pe vremea lui Dușec, care ne-a vegheat ani de studenție și apoi întâlnirea mea providențială cu Denisa de la Amfiteatru Bacalogru din vechea clădire a Facultății de Matematică și Fizică. Iată și o scenă de Mahala, bucureșteană, de pe la 1000, tot de pe atunci, de pe la 1875, pozată de maestrul Dușec, și o poză pentru doi logodnici, mie și mireasă, foto Franz Dușec, circa 862-865. Documentele de unde au fost luate, sursa. Și aici, în închidere, cu mare emoție, vă redau un fragment dat la primul interviu din viața mea ziarului Promăgurele, al dumneavoastră, al primăriei Măgurele. Creația și opera și aceasta a dumneavoastră. Iată pe scurt, în final, ce-am declarat eu, repet, primul interviu dat în viața mea. După cum știți, eu nu apar frecvent, ba chiar nu apar deloc în media, pentru că media
fiecare ia din ea cum îi e sufletul și arată, mie nu-mi place cum arată, nu am să spun. Mulți dintre dumneavoastră poate simțiți ca mine, alții poate nu, vă spun. Cui îi place media noastră, ziarul e pe ducă, dar televizorul este treaba lui. Cum e sufletul, așa și programul la care se uită. Ia uitați ce-am spus. Sunt mândru că sunt român. Sunt mândru de limba noastră. De aceea am rămas în România, iar în Mădurele, Denisa și cu mine am fost primii locuitori în noile blocuri, începând din data de 10 august 1974. 10 august, data căsătorii noastre în 1963. Și am locuit, ca și astăzi, în blocul M4. Era atunci ultimul construit. Eu am fost primul, fiind și decanul Facultății de Fizică, care urma să se deschidă noua clădire chiar la 1 octombrie 1974. Ce vremuri, Doamne! În ciuda regimului politic, apăsător. Noi eram tineri și aveam viitorul în față. Iar totul pe aici era nou și curat. Clădirea, cantina și căminele facultății și noile blocuri LMNO care au continuat apoi să umple toată strada fizicienilor cum este plin astăzi. Atunci, blocul în care eram noi era ultimul, după care urma câmpia până în marginea și vedeam liziera Bucureștiului noaptea și auzeam trenul care trece spre Giurgiu cum șuieră la ore fixe. Vecinea cu mine la blocul M6 locuia și doamna profesor Tudorița Constantin, cred că e în sală acum cu dumneavoastră, cu fata ei frumoasă, Cremona, acum profesor de engleză, și băiatul dânsei, Narcis, care a crescut de mic sub ochii mei, până a ajuns falnicul primar de astăzi. Sub mâna lui, cum toată lumea admiră, orașul Mădurele renaște. Domnul să-l binecuvânteze pe primarul Narcis Constantin și echipa lui extraordinară. Vă mulțumesc, dragii mei, pentru atenție. Suntem onorați să putem să vă avem invitați astăzi în cadrul sălii de ședință a Primăriei Măgurele. Este o mare onoare ca orașul Măgurele și Primăria Măgurele să găzduiască atâtea elite astăzi. Este o mare onoare ca acest eveniment să se desfășoare la Primăria Măgurele. Suntem onorați și recunoscători tuturor cercetătorilor în frunte cu domnul profesor, tuturor celor care au făcut pe la Măgurele, care și-au pus amprenta în acest oraș, trebuie să fim recunoscători, trebuie să le mulțumim, pentru că dânsii au reușit să creeze acest statut excepțional pe care Măgurele îl are astăzi. Puteam să fim o simplă comună, dar datorită dumneavoastră, Măgurele este un oraș important pe harta lumii. Personalitățile care sunt astăzi aici, mai ales personalitatea domnului profesor, nu este o personalitate la nivel național, sunteți personalități la nivel mondial. Sunteți oameni care
ați schimbat destinele poate multor generații la nivel mondial, așa considerăm noi. Vă mulțumim pentru lucrul ăsta și vă mulțumim că în continuare ne puneți pe harta lumii și mă gândesc la mare investiție care s-a desfășurat în Măgurele. Am fost și eu alături, am văzut cum a crescut și cât suflet a putut să pună domnul profesor Zanfir ca acest mare laser, această mare investiție să vină încă o dată să facă onoare orașului Măgurele, dar și României. Este pentru prima dată când primăria orașului Măgurele are onoarea să ofere titlul de cetățean de onoare unei persoane. Această persoană nu este una oarecare, este chiar marele profesor Ioan Iovis Popescu, care a făcut din Măgurele propria casă, care a construit în orașul Măgurele propria casă. Dânsul deschide această listă cu mari personalități care or să, dacă au plăcerea să accepte să devină cetățeni de onoare a orașului Măgurele, considerăm că este mulțumirea prin care noi, primăria, venim să aducem un omagiu și să aducem recunoștință celor care au făcut atât de mult pentru orașul nostru. Sunt mândru de locuitorii orașului Măgurele că au putut să creeze împreună cu această elită de cercetători și de oameni, profesori, să creeze o comunitate frumoasă, pentru că și oamenii din Măgurele au contribuit și ei cu ceea ce au putut ca această zonă a cercetării românești să fie una de elită. Ca resursă umană, ca muncitori și tot așa. Le mulțumesc și lor că s-au integrat foarte bine. Mulți din orașul Măgurele au devenit și ei cercetători, mulți locuitori. Lucrul ăsta îmi spune mie că orașul Măgurele și comunitatea este una frumoasă și una în creștere. Am observat un lucru la domnul profesor. Mie mi-a dat o lecție personală. Nu a vorbit despre activitatea profesională. Nu a vorbit despre ceea ce vorbește o lume întreagă, despre ceea ce vorbește generațiile de studenți pe care i-a crescut. A vorbit acum, când a tras linie, despre familie. Despre amintirile cu propria familie. Asta îmi dă de înțeles că mai important decât orice este să ai amintiri cu propria familie, iar partea profesională, într-adevăr, este pe locul 2. Așa că să ne iubim familiile, că amintirile importante sunt despre familiile noastre și despre ceea ce facem cu propria familie. Vă mulțumim, domnule profesor, pentru lecția pe care ne-ați dat-o și astăzi, pentru faptul că am înțeles că, la final, familia este esențială. Vă acordăm un titlu de onoare, cu toată recunoștința și cu toată mulțumirea. Chiar am avut emoții, nu credeam că să am emoții, dar această lecție pe care am luat-o m-a făcut să tremur. Să-mi dau seama că oricât te implica și oricât de mult ai face pentru alții, la final rămâi tu cu familia ta și cu amintirile care se creează acolo, nu la servicii. Vă mulțumim încă o dată, domnule profesor. Domnul profesor va fi primul om care va semna în cartea de onoare a orașului Măgurele, iar apoi, cu siguranță, mulți și din această sală și nu numai ne vor face onoarea să semneze cartea de onoare a orașului Măgurele. Doamnă, vă acord dumneavoastră, am înțeles că doamna Victoria va merge după la domnul profesor acasă și o să-i ducă... Mulțumesc foarte mult! Mulțumim, domnule primar! Să știți că o comunitate, aspectul și o comunitate e dată de membri, dar importantă și conducerea comunității. Vă mulțumesc mult! Vă mulțumesc!
modul în care a scuplat la preocupările cercetătorilor din institute au fost remarcabile în ultimii, nu domnule director. Trebuie să vă recunosc un lucru. Cuvintele domnului Zanfir pentru mine înseamnă extrem de mult, extraordinar de mult. Vă mulțumesc, domnul profesor. Vă mulțumesc. Eu am aici acum pe program, mai este o prezentare video, domnul Andrei Ciugulea. Tu ești doar o singură ființă din poate sutele de ființe în viață, rude cu mine, pe care nici nu le cunosc. Imaginează-ți numai că tatăl meu, Dumitru, a mai avut doi frați, Ion, croitor la Craiova, unde s-au și refugiat părinții mei să nu fie și ei luați în bărăgan în iunie 1951, și Sever, țărar rămas în devesel, cu car cu boi de rasă, cu care ne-a și adus la Burila Mare după bombardamentul din aprilie 1944. Precum și o soră, Elisabeta, tantiveta de la Hinova, unde a fost primul nostru popas după bombardament. Îmi aduc aminte că frații lui tata aveau vreo 10 copii, deci veri primari cu mine, iar aceștia, la rândul lor, cred că au sute de copii și nepoți, toți rude apropiate de sânge cu mine, de care nu am habar unde și ce mai sunt. Pe partea mamei mele, Elvira, cred că am de asemenea câteva sute de ființe în viață rude cu mine. Unele sunt din ramura bunicului Ion Iovițu de la Bobrița, numeroase din care faci și tu parte, dar habar nu mai ai de ele. Iar altele, din partea bunicii Elena, născută Popescu, ramura foarte numeroasă, din care pe mulți frații, surorile bunicii mele, i-am și cunoscut copil fiind. Nenea Nai Împăietorul, nenea Iancu Nașu, care mi-a împețit părinții, tanti Caterina, tanti Nicolița și încă mulți alții care, la rândul lor, cred că au acum sute de urmași. În acest context, îți spun că tatăl bunicii mele, Costică Pănescu, a avut 4 soții, cu fiecare din ele având mulți copii, încât el însuși spunea cu mândrie că la el este treieratul și copilul. Îți imaginezi cam câte rude în viața am și pe care nu le voi cunoaște niciodată? Îți imaginezi cam câte secretare mi-ar trebui să mă ajute în corespondența cu ele dacă acestea ar avea pretenții similare cu ale tale? În aceste condiții, nu ți se pare că pretențiile tale sunt exagerate? Domnule profesor, în numele întregii comunități și întregii asistențe vă felicităm, vă dorim multă sănătate, să participăm și la aniversările viitoare, aniversările vorbesc de 100 de ani și în continuare. Încă o dată, felicitările noastre, suntem mândri că suntem prieteni dumneavoastră. Acum, ultimul cuvânt are preotul Antonio Ionescu, care înțeleg că face invitația tuturor. Domnule academician, distinși oaspeți, mi-e greu să spun câteva cuvinte la încheierea momentului acesta, care a adus o emoție pozitivă și constructivă pentru sufletul nostru totodată, pentru că fiecare dintre noi am vorbit câte ceva despre domnul profesor. Eu voi spune câteva lucruri
ce a însemnat și ce înseamnă domnul profesor academician Iovițu Popescu. L-am cunoscut în urmă cu 34 de ani până acum și am fost alături și de la care am învățat, ca și dumneavoastră, atâtea și atâtea lucruri. Domnul primar, domnul academician Zanfir, ați vorbit extraordinar despre activitatea, pentru că mi-a povestit că ați fost student și munca profesorului se vede atunci când dumneavoastră ați reprezentat și reprezentat ceva pentru știința din România. Domnul primar a vorbit despre familia oarecum lărgită de la tinereța domnului profesor și rămasă foarte mică acum. Eu spun că familia asta de la Măgurele o reprezentăm toți. Pământul ăsta de la Măgurele ne-a înfiat pe toți. Aici suntem adunați din toate părțile țării. Veniți aici să ducem la bun sfârșit misiunea noastră a fiecăruia. Toți avem o misiune de îndeplinit în această viață. Și dacă naștem cu o identitate, s-a vorbit despre personalitate. Personalitatea ne formăm fiecare dintre noi. De aceea, iată că la vârsta aceasta a înțelepciunii de pline, domnul profesor poate să laude, să se mândrească și să fie un pedagog exemplu pentru toți, pe toate planurile. A fost și darul lui Dumnezeu, pentru că nimic nu putem înfăptui fără voia lui. Și dacă ne creăm această personalitate, vom fi pentru generațiile viitoare ca modele și ne va și aduce aminte că pe aici a trecut cu tare, cu tare, cu tare, că l-am cunoscut pe cu tare și uite ce a făcut. Vor rămâne, după domnul profesor, atâtea lucrări scrise, atât pe latura reală, cât și umană. Cât a fost tânăr, la catedră s-a ocupat de știința aceasta fixă. Acum, la vârsta senectuții, s-a ocupat mai mult să-și aștearnă în cuvinte viața. Și are atâtea cărți frumoase, încât fiecare dintre noi, când am citit viața lui Iovițu, am citit-o cu atâta plăcere și n-am mai lăsat din mână cuvântul, să vedem cum se încheie acțiunea asta. Parcă era o acțiune de film. Totul a ajuns și ajunge la apogeu. Domnul profesor încă poate nu și-a atins apogeul. La 100 de ani am vorbit și eu că dacă bunul Dumnezeu ne dă sănătate și îndeplinim acest lucru, va fi ceva extraordinar. Toți vom fi altfel peste până când un profesor va avea 100 de ani și noi vom fi și mergem din urmă să-l prindem. Numai că eu, la momentul acesta deosebit, îi doresc să aibă o pace sufletească, o liniște și de asta că nu a fost în mijlocul nostru acum datorită emoțiilor pe care nu poate să le stăpânească așa decât cu dându-o pastiluță mixă, pulsul să se micșoreze, cu siguranță ne-a văzut pe toți, ne-a ascultat și mie nu-mi rămâne decât să duc la bun sfârșit misiunea care mi este încredințată atât pentru familia mea în casă, cât și pentru marea familie de la Măgurele în care aparținem. Multă sănătate, vă mulțumim într-un mulți ani, domnule profesor, și
și invitația este să comunicăm în continuare la o cafea, la un fel de vin ecologic, bun, și o plăcintuță, ca să ne mai depunem aferile care le avem împreună. Vă mulțumim din tot sufletul. Thank you.